50. Da, stai. Hai aici, mă, nu mă lăsa singur, mă. Bagă, adică vezi că tu ești leneș, mă. Bagă, bagă. Hai aici, mă. Vezi că tu ești leneș, bagă mai jos. 18, 19, 20, 21, 22. Hai și tu, repede. Hai lângă ei, repede. Bagă, bagă, bagă. 22, 24, 25, 26. Apoi ce faceți? Fă, ăla, hai. Na, fă. 3, 4, du-te, mă. 5, 6, bagă. Nici n-am zis nimic la ăla, bagă. 7. Care? Pentru 50 era combinația. Dar pe nou făcut 50, nu? Da, și mai încă 20. Atât ai mai avut de făcut. Încă 20 și gata. Bă, da, păi, am fără oprire, mă. Nu. Ce e să lasă? Câte ai băgat? Ha? Câte ați băgat? Zi! Ia ce face mai fain. Ha? Cum mai fain? În pumn face, mă, ia, mă. Dar de unde? Ia vezi că ăsta te face. Hai aici, mă, unde merg, mă? Apoi n-ai putut face, mă.